Bună ziua tuturor, doamnelor, domnilor, onorată asistență. Bine v-am găsit la una dintre discuțiile noastre publice online din cadrul proiectului Moldarte. Eu sunt Oana Năsui, facilitator în cadrul acestui proiect. Proiectul Moldarte este organizat de Institutul Cultural Român, Ambasada Austriei la Chișinău și Institutul Goethe din București și se desfășoară pe tot parcursul anului 2022. Proiectul se desfășoară în cadrul clusterului EUNIC Moldova cu sprijinul delegației Comisiei Europene din Republica Moldova, iar programul de finanțare în cadrul căruia se desfășoară este European Spaces of Culture. Pe parcursul acestei discuții, Moldova, Belgia și, ca subiect, vom avea statutul artistului. To start with, I greet our experts in English. The talk will be, and I thank them for their participation. Mrs. Carmen Croitoru, Mrs. Corina Andrei, Mr. Andrei Chistol, and Mr. Gabriel Rosana. Joining us as well is Mr. Dorin Vakulovski. We are joined by our colleagues from Moldarte team, Mirela Spătaru, Artistic Manager, and Simona Valentina Degeratu, Partnership Coordinator. My internet connection is unstable. Hopefully it goes now. Our first guest is Gabriel Rosana, Cultural Policy Director at among others. Thank you very much, Mr. Rosana, for joining us. Mr. Gabriel Rosana is a public policy enthusiast with experiences both in the institution and in the not for-profit environment. He's passionate about the EU political project and the role that culture has to play there. Before joining Culture Action Europe, he worked as policy executive for Foundation Euractiv and as advocacy officer at the Asociación Europeană de Conservatoire. Mr. Rosana, hopefully I didn't say everything, so please, you have the floor. Thanks a lot, Oana. Thank you. Grazie a tutti. Yes, I'm very happy to join you, and yeah, you said a lot already, so probably I will just spend a couple of words about Culture Action Europe. Culture Action Europe is the major European cross-sectorial cultural network, meaning that we bring together all practices and all disciplines in culture. So we are not sector specific, but we tend to represent horizontally culture as a holistic dimension. Also, we have among our members transnational networks themselves, like the European Music Council for Music, ITM for Performing Arts, NEMO for Museums, and many others, European Choral Association, European Festival Association. So we try to give a common space to the operators in culture at the European level. At the same time, we do also have national organizations, so that are not membership-based themselves, and also individuals, policymakers, also public administration and public bodies. So we try to really create an ecosystem where all players in culture are at the European level are represented. I mean, we do not only have in our membership EU countries, we also have, I mean, we tend to have a wider Europe approach, and it's not about what we are going to speak. It's not what we are going to speak about today, but I mean, as I am also the first speaker and as I'm speaking from Brussels, let me congratulate very, very much Moldova and the Moldovan government and the Moldovan people for the status of candidate to join the European Union they have just got together with Ukraine. That was a very important gesture, and I believe, I mean, that's also it's an important move also towards making the cultural sector in Moldova closer to the cultural sectors in the other European countries at the European level. So congratulations again. And on Culture Action Europe, there is one topic that we've seen during the pandemic that has really prominently become probably the topic that we are working on, or I'm following very closely, and that is that of the working conditions in the cultural ecosystem. I mean, it's not that the pandemic revealed to us anything new. We knew that from before,
We knew that the working conditions in the cultural ecosystem were non-standard, were different than all other sectors of the economy. And the pandemic was just a revelation moment when we realized that indeed those features were real. And we realized that the support needed to be real as well. Already before the pandemic, Cultural Action Europe had working conditions of artists and cultural workers as one of its main focuses towards, let's say, the adoption of a European status of the artist. It's not that we believe that the solution must be found at aggregated continental level, because the specificities, especially when it comes to social legislation, vary from country to country. But we believe we must, especially because the cultural employment or the cultural work is such a mobile type of work, we believe that there must be some sort of minimum standard approach agreed at the European level. So to fine-tune some sort of basic guarantees from all cultural operators across the European continent. And we've seen, I mean, first, before the pandemic, that wasn't really a topic that the European institutions were keen to act upon. Just the European Parliament, for example, the last time it adopted a resolution on that topic was 2007, was even before the big financial crisis of 2007, 2008, before the crisis of the sovereign debt in 2010, 12. So it was 2 years ago, maybe. During the pandemic, we saw that shifted somehow, and we see now member states are also keen on talking about that. Just to give you an example, I mean, we act on a European level, but we tend to also follow the cultural policy debate at national level. Well, you know that the European Union has adopted the recovery plan. I mean, more than 800 billion euros over until 2026 for financing the post-pandemic recovery. Well, we have mapped what interventions there do benefit the cultural sector. And we have seen with a lot of interest that there are at least 2-3 countries that are using that recovery money, that rescue funds coming from the EU, precisely to adopt a status of the artist at national level. Those are Spain, there is Czech Republic. So it's also, I mean, not just something of Western or just something from Eastern Europe or something Nordic. It's really widespread also geographically in the Union, which also allows us to be a bit optimistic that we can indeed work to find a common ground at the European level on that. So indeed, it's important for us to see that the recovery fund is used as a platform for advancement at national level, but with a, let's say, with a European scope on the status of the artist, to improve the conditions of artists. When I say improve the working conditions of artists, I mean improve also the transition from education to employment, or improve the social security schemes when they work trans-border, in a transfrontalier way, so that their social security, to improve their mobility rights when they work, to improve something which is not to be taken for granted, also their fees, their fair pay, their fair remuneration, because artists are almost, the majority of times are individuals, are considered as self-employed, are considered as individual undertakings, meaning that they cannot enter collective bargaining agreements. They cannot set up a fair pay that they believe, for example, in Moldova, this is the fair pay for a visual artist if they are commissioned a certain type of work. Well, in the European Union, and that is something very important, we are seeing, and I mean, it will be relevant also as a key and a standardization for the countries that are candidates, that there is an alignment for allowing collective bargaining also for self-employed persons.
The guidelines are not out yet. They will be out in autumn, but that is something that we believe is extremely relevant for the cultural workers, because I mean, indeed, cultural workers normally do not work, I mean, do work as individuals, as self-employed people. So really, we saw this topic as a karstic river. It was there 12, 13, 14 years ago, then it went down, and then it's now up again. And that is also showing some sort of maturity, I believe, in terms of cultural policy in Europe, because normally we think of cultural policy as just funding for culture. So cultural projects, Creative Europe, Horizon Europe. There is a word behind that. That's extremely important, because we actually, through those projects, we can advance on policies. For example, Culture Action Europe now has, together with the Cluj Center, as an important project on culture and well-being, culture for health. And we aim at advancing on highlighting the link between culture and health policies, cultural policies and health policies through that project. So, but funding is as much as important as advancing on policies, as advancing on European policies, on policies that really help building a cohesive European cultural sector. And I mean, of course, in the respect of the diversities of the various European cultures and the various European linguistic traditions and heritages. And indeed, that is what we saw developing. And I mean, I could speak for 20 minutes more, but I will just draw towards a conclusion, and I will drop there other couple of topics that we follow very closely, because when we speak of cultural working conditions in the cultural ecosystem, we speak of the sustainability of the cultural sector, making the cultural sector resilient and sustainable, because then an artist can really work. When we speak of sustainability, however, we also speak of the sustainability of the cultural practices when it comes, for example, on greening the cultural activities in Europe, so reducing the carbon footprint of the cultural activities, namely touring, but not only, also the energy efficiency, of example, of museums. But when we speak of sustainability, we try to have a very wide open approach. It's environmental sustainability, it's social sustainability, it's also access to culture, but not only, it's cultural rights for the communities to really engage in culture, and through culture, building more resilient and cohesive communities, also at local level, also in rural areas, and not just in the big cities, not just in the big urban areas. And as you asked, Oana, also during our contacts, to say a few words about the new European Bauhaus, and that is also, I mean, the way we are interacting with this project by the European Commission. It was rather top down. I mean, it came directly from the top of the European Commission, but nonetheless, we engaged our communities to interact with it and really use it as a platform for putting culture as a driver of sustainable development to change societies, communities through culture, using indeed, not using, but recognizing the value of culture, not just as a sector of the economy. It's always important to say how many people are employed in culture, what is the level of GDP of culture. And we always include that introductory paragraph in all our position papers. But to be honest, culture is way more than that. Culture is more than just a figure of the GDP. Culture is really what makes communities thrive. And the two approaches need to be equally given importance, and not forgetting that culture is an important sector of the economy for our countries and our continent, but at the same time, that is what makes our societies strong, and what needs to be recognized a value also beyond the product that it produces, but because of the added value it gives to our societies. That means that, of course, public support is needed for culture, that new funding schemes are needed for culture, like public-private schemes, the role of philanthropy to fund also together with the public administration to fund culture, and so on. And that's why we need also a
better regulatory framework for artists to thrive and to give their contribution to societies. I think that I've made use of my 10 minutes, Joanna, and thanks a lot indeed for inviting me, for giving me this platform and starting this dialogue with the Moldovan cultural community, which is more timely and important than ever. I want to be the first one to ask. In your personal and professional opinion, how do you think the status of the artist would be? I know it's very different when you think of a country level, but how is it wise to start giving the consideration all local aspects? Approach it like on the fiscal side, on public policy, is local representative, like national representative, to start with, in order mixed up in all these generous concepts that the European Commission and Parliament want to infuse. Ask you about the Green Deal now, because of course it's cultural Green Deal, but now it's a bit due to the neighboring war. But coming back to my question, how would you advise to approach this idea of Asian in the 1980s, and how do you approach it? I got pieces of the question, but I think I got so sorry because the connection was not super stable, but I think I got the meaning of the question. If not, please do not hesitate to interrupt me. I think there is one interesting experience that I see is developing now in Europe, and that is that of Spain, because Spain is adopting a sort of modular approach. And I think that in terms of process helps dealing with such a complex issue, because they are not treating status of the artist as a monolith, just as a one piece, but they are, and that's also what we are trying to do, I must say, at European level in exchange with the member states, sort of dealing with the several profiles, the several facets that make the status of the artist. So treating indeed social security as one, mobility, education and career development, skills development, freedom of artistic expression that should not be forgotten. It's a highly worrying topic, not only because of the way that some artists indeed are censored, but they also tend to self-censor themselves in some societies because they know what they could encounter if they do speak up. That's, of course, it's a democratic backlash at the end of the day for our societies. So I think that the way that Spain is sort of unpacking the entire idea of a status of the artist and treating it like in envelopes, so where you can advance more when you have more agreement and maybe negotiate more when there is less, is also what, at least now, we are in constant engagement, and we are happy also to change a bit direction of what we are going. So I'm also happy to hear from the panelists today their experience and also from what they've seen in their studies. But the idea would be really to, of course, not hiding that every country has their own traditions in terms of cultural policy and social policy, make it not only a cultural policy effort, but a social policy effort. What we are managing to do with the member states here in Brussels is to bring together the officers from the cultural ministry and the officers from the social affairs and the labor, the employment ministries, to speak together, to try to speak together the same language, and indeed advance where there is more agreement, and then let's see fine-tuning where there is less, but without blocking indeed the idea of fine-tuning the status of the artist. Of course, then the main point is, as always, defining. It's also always the definition, how we do define an artist. And that's where at the end of the day, probably the most
interesting part of the discussion will be, because the way you limit a definition that influence, of course, then the policies. We believe that the definition of artist that is adopted in the UN framework is way too, it's not that stringent as it should be. So, I mean, probably we need something more than that. We need to update a definition that is there for, has been there for 40 years now. And in that sense, I think indeed, by benchmarking national experiences, we can get there. The idea is really, as we are speaking of cultural policy, we're speaking of social policies. My advice would be to be realistic, not to just point at the moon, but really advancing little by benchmarking national experiencing that are already there, that are interesting, from Spain to Czech Republic, Belgium, Netherlands, Austria, Romania, Greece. They are already there. Our main job is in this very moment actually really to understand how they have adopted their national, if they have, whatever national legislation they have, and trying to find a common ground that can be translated at the European level. In that sense, I'm very much curious also to hear about the study comparing the 5 countries that you will be presenting in this panel today. Because I mean, it's really a technical topic and there is always room to learn and improve. Thank you very much. Hopefully my internet connection is unstable. If you can hear me, yeah. Thank you. Thank you. We will move on. Thank you very much, Mr. Rosana. Mergem mai departe la doamna Carmen Croitoru. Este conferențiar la Universitatea Națională din 2011. Are 20 de ani de experiență în predarea managementului cultural și 25 cultural în România. Din 2014, doamna Croitoru este director general al Institutului Național de Cercetare și Formare Culturală. Este și ea implicată în internaționale. Vă rog, doamna Croitoru, aveți cuvânt. Încerc să răspund, deși am auzit doar o parte din întrebare. Probabil că ar trebui să pornim de la capăt și să facem o foarte mică observație apropo de ce ne-a povestit colegul nostru dintr-o rețea din care fac și eu parte. Culture Action Europe este o rețea care are mii de oameni care se agită în jurul subiectelor importante de pe agenda politică și trebuie să recunoaștem că atunci când vorbim despre politici culturale, vorbim de fapt despre atitudinile statului față de domeniu. Și că oricât ne-am străduit și am încercat, anumite chestiuni trebuie să le reglăm la nivel de atitudinea statului față de domeniu. Prin urmare, această construcție, această atitudine față de cultură se închide în ultima instanță în niște acte normative a căror rezultat îl vedem în fiecare zi. Particular despre România este că datorită entuziasmului și bucuriei de după 89, noi am făcut toate greșelile posibile. Ne-am repezit cu energie să ne construim propria politică culturală și strategii și am ignorat faptul că de fapt nu știam să facem asta și ne-am trezit cu un fel de Casa Poporului, o construcție complexă, amestecată. Este rezultatul cel mai comic și trebuie să recunoaștem, adică nu o să facem pe nebunii să zicem că suntem grozavi, nu suntem deloc grozavi. Este rezultatul cel mai comic al tipului de politică bottom-up pe care se putea face, în sensul în care noi am făcut o legislație de către utilizatori. Bibliotecarii și-au făcut legea lor, artiștii de spectacol și-au făcut legea lor, muzeele și-au făcut legile lor. E o dezordine incredibilă. Iar statul a stat deoparte și nu și-a precizat poziția față de cultură decât mult mai târziu. Prin urmare, cu lecția asta învățată, ar trebui să ne uităm din nou la lucrurile pe care le avem de hotărât, să acceptăm și
să fim de acord cu toții că politica culturală nu poate fi făcută de artiști, ci trebuie făcută, da, cu ajutorul artiștilor, dar de către politicieni, pentru că ea trebuie să fie o construcție coerentă. De aceea ne-am apucat recent de această strategie în care încercăm să înglobăm toate sectoarele creative care până acum nici nu existau în discuția publică în România. Se vorbea în toate documentele oficiale de politici și strategii, se vorbește exclusiv despre cultura publică, instituțiile publice și nimic altceva. Restul pare că nu există sau că sunt abandonate într-un domeniu economic care treaba lui să se descurce. Ori lucrurile nu stau tocmai așa și cred că lecția dură pe care am primit-o și sper că ne-am însușit-o în ăștia 30 de ani, este că înainte să facem ceva, mai trebuie să facem ceva. Să ne uităm cu atenție la construcție, la viziune, la concepte, la definiții și să nu încercăm să înlocuim o lipsă de decizie acolo unde ea nu se poate lua, mai ales că există un principiu foarte sănătos, tot din politicile culturale, nivelul de decizie se educă. Așa că am început și noi să ne educăm încet, încet nivelul de decizie și să începem să luăm lucrurile corect dintr-un capăt. Vorbesc asta și pentru că se află lângă noi dragul nostru prieten Andrei Chistol, pe care îi rugăm să nu facă aceleași greșeli, fiindcă trecem cu toții prin dorința asta mare de transformare și de libertate, ne-a aruncat dincolo de gard. Am obținut o și mai mare dezordine, nu știu cum am reușit. Toată lumea urăște legislația, dar nimeni nu o citește. Nu stăm bine, dar o să ne revenim, promit. Și despre statutul artistului, Ilie, este în contextul unei politici culturale, eu aș pune cele 4 categorii de resurse clasice din orice economie. Da? Avem resursa materială, care este infrastructura și dotările, cu ce plecăm la drum în materie de asta. Și trebuie să vedem teritorial administrativ cum acoperim ca să dăm acces cetățeanului, să nu blocăm cumva consumul în anumite domenii. Resursa umană foarte importantă, care e făcută din multe categorii de profesioniști din cultură, nu numai artiști, ci și unii care au expertiză de cercetare și unii care au expertiză tehnică și așa mai departe. O resursă financiară extrem de importantă, dar care, într-o țară cu puține mijloace, trebuie bine cumpănită ca să nu fie risipită și atunci noi recomandăm cu căldură managementul cultural, nu orice fel de management. Și, evident, în ultima instanță, acea resursă foarte importantă informațională în care se includ toate cunoștințele pe care le dobândim, tot cadrul normativ în care să încercăm să punem puțină ordine în această devălmășie în care oamenii de cultură, și asta vă spun ca anecdotă, într-un sondaj pe care noi l-am făcut la Institutul pentru Cercetare, oamenii de cultură nu puteau da definiția culturii, ceea ce înseamnă că undeva ceva e conceput greșit sau perceput greșit. Mă opresc deocamdată și cu rugămintea de a mă chestiona punctual pe diverse lucruri legat de statutul ăsta al artistului de care vă preocupați nu de acum mai de mult și apreciez foarte mult efortul ăsta. Cred că e vorba de o abordare care ar trebui să țină cont de specificitatea activității. Nu e același lucru un artist din artele spectacolului, nu e același lucru un scriitor, nu e același lucru un arhitect, un om care lucrează în audiovizual. Toate cele 9 sau 11, cum vreți să le așezați, mari sectoare de activitate economică, culturală, sunt producătoare de valoare și au dinamici diferite, meserii diferite, comportamente diferite ale profesioniștilor. Unii au nevoie de vechime, alții, dimpotrivă, sunt în vârf de carieră când sunt foarte tineri. Situațiile sunt foarte diferite și dacă încercăm să găsim o unică măsură pentru toate categoriile de sectoare creative, s-ar putea să greșim din nou. Și o să facem o nenorocită de legea salarizării unitare care stă peste tot sistemul culturii și care îl distruge în fiecare zi. I rest my case. Mulțumesc foarte mult! Sper că se aude.
Da, e o observație foarte bună aceasta cu diversificarea acestor statute până la un aleativ. Carmen Croitoru considera dedicată sectorului public, adică funcționarilor, cei care activează în sectorul cultural public, să se facă și o legislație dedicată sau separată sau să se includă o legislație pentru sectorul nu neapărat independent, mă refer la cel privat, profit, non-profit, numai puțin tot așa să fie dedicate. Mă auzi, Oana? Cred că am auzit o frântură de frază pe care aș vrea să înțeleg dacă a fost bine. Deci, cei care lucrează în administrarea culturii, uneori sunt oameni de cultură pur și simplu, alteori în partea de decizie politică sunt funcționari. Asta face ca unii să nu se înțeleagă cu alții decât dacă știu domeniul. Aici e o discuție foarte delicată, dar în cultură propriu-zis nu lucrează funcționari. Lucrează oameni de specialitate. Pe principiu că nu poți, e ca și cum aș declara eu dentist de mâine dimineață. Nu merge. Trebuie să știi domeniul. Chiar dacă treci în partea administrativă și intri în rândul celor care fac mai degrabă management și stabilesc traiectorii strategice, trebuie să știi exact care e dinamica, ce tip de organizații, cum funcționează ele. Asta vine la pachet cu niște pregătire serioasă în domeniu. Managementul cultural, slavă Domnului, între timp a devenit o profesie, nu e doar o însușire personală. Mulțumesc. Am scris și în chat ideea, dar... Da, este necesară o legislație separată pentru banul public, pentru că de câte ori statul dă bani, are pretenția să controleze ceva mai mult. Și sectorul cultural privat trebuie. Ce nu avem și aici o să putem întâlni lucrurile este că trebuie, în primul rând, definite, clasificate și explicate sectoarele de activitate. Pentru că activitatea e aceeași. Da? Uneori lucrurile pot să-și acopere costurile de producție și asta devine un fel de lucru privat, se transformă în industrii, dar alteori, pentru anumite forme de expresie culturală, este absolut necesară intervenția statului, pentru că altfel ar dispărea. Și deodată cu ele cultura națională. Ori așa ceva niciun stat nu-și permite. Sau, mă rog, niciun stat din Europa. Da, este necesară o distinție. Poate în interiorul unei legi de sector să fie clar definită activitatea, recunoscuți profesioniștii, avem o dezordine foarte mare în clasificarea ocupațiilor, care vine din aceeași abordare eronată. E muncă multă, adică orizontul de timp este cel puțin 10-15 ani, să nu ne facem iluzii, că de mâine se luminează. Mulțumesc foarte mult! S-a atins și punctul care mă interesează și pe mine personal, nomenclatorului. Vorbeam și cu domnii din Republica Moldova. O să îi dau cuvântul dumnealui, domnului Chistol, și această întrebare privind legislația culturală dedicată sectorului cultural privat și cel public pot de asemenea să o repet și pentru domnul Chistol, pentru că din ce am studiat noi din legislația din Republica Moldova, sunt serii de legi care sunt dedicate în mod specific sectorului public cultural. Câteva cuvinte și despre domnul Chistol înainte să-i dau cuvântul. Din păcate, l-aveam invitat și pe domnul ministru al culturii, domnul Sergiu Prodan, dar a trebuit să anuleze participarea la această discuție publică din cauze independente de voința dumnealui. Domnul Andrei Chistol este licențiat și cu titlu de master în domeniul relații internaționale. Actualmente este secretar de stat în cadrul Ministerului Culturii. A mai deținut această funcție și în perioada 2014-2017 și a fost activ și în Ministerul Educației, Culturii și din păcate internetul arată unstable, așa că o să-mi permit să-i dau fără alte detalii. Mulțumesc! Bună ziua, dragi colegi! Oana, nu știu, nu am prea auzit ultimele fraze.
dar cred că oricum se referea la subiectul discuției de astăzi pe care îl avem. Eu, în primul rând, vreau să vă salut la această discuție, această dezbatere. Îmi cer scuze că domnul ministru a fost nevoit să meargă la o ședință cu doamna prim-ministru și, respectiv, voi încerca eu să acoper partea ce ține de subiectele care le discutăm astăzi. În al doilea rând, este important ceea ce se întâmplă în cadrul acestui proiect și noi salutăm această pistă, această posibilitate ca noi să putem interacționa într-un mod transparent și public cu colegii din alte țări pe domeniile de responsabilitate ale noastre pe care le avem pe domeniul culturii. Și lucrul ăsta este unul extraordinar, ori noi avem nevoie de o capacitare, avem nevoie de o viziune mai targetată, mai pragmatică vis-a-vis de problemele și subiectele din domeniul culturii. Din păcate, da, trebuie să recunoaștem că situația în care ne aflăm poate nu este una dintre cele mai bune pentru a cumva avea o abordare mai constructivă vis-a-vis de unele subiecte pe domeniul culturii, dar cred că dar cred că cel mai important este că aceste perioade și aceste două mari probleme pe care le avem, a fost problema pandemiei, care încă nu a trecut, dar și problema războiului din Ucraina, cumva ne determină să avem o abordare poate mult mai responsabilă a ceea ce ține de domeniul culturii, a ceea ce ține de valorile culturale, a ceea ce ține de oamenii care activează în domeniul culturii și asupra unor politici mult mai concrete și mai curajoase a tot ceea ce reprezintă domeniul culturii. Mi-a plăcut foarte mult și colegul Gabriel, dacă nu greșesc, și colega Carmen Croitoru, cu care avem o comunicare de mai mulți ani vis-a-vis de această radiografie a politicilor în domeniul culturii. Doamna Croitoru, avem și noi așa abordări de a segmenta intervențiile politicului asupra ceea ce ne reprezintă. Avem și noi o lege a teatrelor, avem și noi o lege a cinematografiei, a muzeilor, a bibliotecilor și în fiecare lege încercăm să ne acomodăm legislativ asupra unui segment care ține de o anumită activitate. Ori, da, activitatea poate fi specifică ca și activitate internă, ca și domeniu de competență, dar atunci când vorbim de subiectele de management, sigur că este necesară o abordare mult mai constructivă și mult mai targetată pe anumite KPI-uri și pe anumite rezultate mult mai fezabile și pe o înțelegere, sigur, că a procesului de management. Nu doar din perspectiva unui fapt că eu înțeleg un anumit domeniu, așa cum se întâmplă în cazul mai multor directori de teatre pe care avem, care sunt foarte buni actori, sunt foarte buni regizori, scenariști și așa mai departe, dar în partea ce ține de management este un pic cu totul altceva. Dar sigur că toate aceste situații pe care o avem cumva ne dictează să avem și o abordare mai constructivă față de oamenii din domeniu, față de artiști, față de oamenii din domeniul culturii și sigur că aici vorbim de o atitudine, cum a spus și Carmen, a politicului asupra a tot ceea ce reprezintă procesul cultural, oamenii din domeniul culturii și în general a ceea ce reprezintă domeniul culturii pentru noi. Am avut și eu aceeași experiență, doamnă Croitoru, atunci când întrebam colegii din domeniul patrimoniului cultural la o etapă un pic mai devreme asupra ceea ce înțeleg ei prin patrimoniul cultural și ceea ce reprezintă patrimoniul cultural ca și domeniu de activitate, de intervenție, ca și domeniu de dezvoltare, ca și domeniu de coeziune, de înțelegere și așa mai departe. Și am avut și noi aceeași situație. E un termen așa mai interesant pe care noi îl folosim, e un domeniu specific. Da? E un simplu așa, domeniu specific.
Și în asta se închide toată filozofia activității. Exact, Lasă că e special. Exact. Este ceva aparte, știți cum așa. Și eu exact momentul ăsta îl discutam cu colegii din domeniul educației, pentru că noi am avut o perioadă când am fost împreună cu domeniul educației, cultură, cercetare, tineret, sport și așa mai departe. Și de fiecare dată încercam să punem cumva o claritate pe cei ce reprezintă procesul cultural, activitatea culturală, chiar și atunci când vorbim de activitățile școlilor de artă sau școlilor de muzică. Există, da, un specific aparte a procesului cultural, hai să zic, a parcursul, a finalităților unui proces educațional, dar există și anumite abordări care trebuie să fie nu abordări strict artistice, dar trebuie să fie abordări strict educaționale, pentru că noi facem un proces de educație în final. Da? Exact același lucru atunci când vorbim de statutul artiștilor. Bine, eu așa o tendință așa mai generală, poate atunci când încercăm să definim statutul din perspectiva un anumit grup sau anumit tagmă sau anumit domeniu sau nu știu cum, dar ne vine foarte greu atunci să definim acest statut din perspectiva omului, pentru că în spate stă omul, indiferent că este din domeniul artei sau domeniul artelor plastice sau teatrului sau cinematografiei. De aceea noi, da, s-a perindat mult timp, avem cum ați spus și dumneavoastră, avem și o lege care ține de domeniul uniunilor de creație. Avem mai multe, câteva intervenții pe zona ce ține hai să zic, de cum noi definim acest domeniu sau cum noi ajutăm oamenii din domeniul culturii pentru a se mai mult a se menține decât a se dezvolta. Și aici cred că este un subiect poate aparte atunci când vorbim de anumite intervenții ale statului în a susține dezvoltarea oamenilor de creație și poate nu atât de mult să avem accent pe social, cu toate că și ăsta este un domeniu, o intervenție corectă și ar trebui să fie un echilibru între elementul de susținere financiară, susținere pentru dezvoltare, susținere din perspectiva socială și așa mai departe. Dar și din perspectiva unor facilități. Citeam și un raport care a fost realizat în România pe domeniul respectiv, pe statutul artistului și hai să zic, o situație nu mult diferită în Republica Moldova, pentru că noi de mai mulți ani încercăm să definim acest statut, încercăm să creăm un mediu cumva favorabil dezvoltării acestui statut, acestor artiști, dar de fiecare dată încercăm cumva, sau poate nu avem curajul să ducem această analiză sau această abordare până la cap. De aceea, în programul actual al Guvernului, chiar avem o acțiune stabilită în ceea ce ține de acest subiect, în acest plan de acțiuni, dar și în programul de guvernare avem mai multe elemente ce ține de statutul creatorului cultural. Chiar cum spuneam în program, avem ca obiectiv elaborarea unui studiu cu privire la creatorii culturale, atât din cadrul sectorului cultural independent, cât și al uniunilor de creație, în vederea îmbunătățirii cadrului legislativ și a protecției sociale a acestora. Aici, sigur că noi, ca minister, avem mai multe modele de a interveni sau direcții de a interveni, dar cel mai important este, într-adevăr, a capacității noastre de a veni cu o viziune integrată asupra statutului și asupra elementului de dezvoltare a artistului. Până la urmă, noi investim în viitor, pentru că oricum ceea ce ține de dezvoltarea culturii, mare parte se leagă, sau calitatea dezvoltării culturii se leagă în mare parte de calitatea resurselor umane. Și aici, din păcate, încă avem multe elemente de învățat, în special pe partea de formare continuă. De-abia acum noi lucrăm la un program de formare continuă a managerilor. De-abia acum încercăm să
Vă sunt alături. Da, știu. Păi vrem să ajungem și la dumneavoastră. Și asupra unor domenii mai specifice, experiența doamnei Croitoru și a Institutului, acele intervenții, acele formări continue targetate pe un anumit specific, ține de activitatea de bibliotecar, de muzeograf, de restaurator sau de fundraising sau de alte, de marketing cultural și așa mai departe. Din păcate, încă noi la acest capitol încă suntem un pic în urmă. Dar eu sper foarte mult ca treptat lucrurile să revină și instituțiile naționale, că vorbim aici de anumite universități sau anumite centre de formare, centre de politici, într-adevăr să-și determine, să-și includă în activitățile lor și formări pe domeniul cultură. Deci, dacă este să rezumă, într-adevăr, noi ne propunem lucrul ăsta și eu sper foarte mult că și prin intermediul acestui proiect, dar și prin intermediul analizelor pe care vrem să le facem, să venim cu o abordare integrată asupra dezvoltării artiștilor, dezvoltării sau creării. Numai puțin, Andrei, iartă-mă, ca să punctez aici că ai spus ceva foarte important și s-ar putea să treacă așa un pic neobservat, că avem timpul redus. Problema pe care și noi am traversat-o și știu că și Moldova a avut-o, că am discutat cu guvernele anterioare, este că noi ne-am apucat să reglementăm oameni. Când de fapt ar trebui să ne uităm cu atenție la activități și la profesii și la caracteristicile unor organizații, că sunt publice sau că sunt private, puțin importă. Ori discuția despre oameni devine foarte particulară, fiindcă suntem atât de diferiți încât nu se poate pune o singură regulă. Ori reglementarea oamenilor e eronată, în schimb reglementarea activității s-ar putea să fie un punct de pornire. Ai punctat perfect, adică n-am făcut decât să subliniez. Exact lucrul ăsta doream să-l menționez pe final. Într-adevăr, să avem această abordare a analizei proceselor, activităților și poate mai nu că îngust, dar poate mai redusă a persoanelor. Într-adevăr, noi vorbim de o gamă destul de largă și destul de diversă și nu vrem să intrăm pe zona de subiectivism, pentru că aici este o zonă extraordinară de subiectivism. Ceea ce este pentru noi important și prioritar este într-adevăr să utilizăm aceste experiențe și experiența și României și experiența și țărilor din Uniunea Europeană, pentru că acum, da, suntem alături de Ucraina pe zona, pe acest track important și strategic de dezvoltare a Republicii Moldova și de integrare europeană. Noi am analizat și am completat anumite chestionare sau acel chestionar pe care ține de anumite răspunsuri la întrebările pe care au fost formulate de Comisia Europeană și vreau să vă spun că sunt încă multe lucruri care încă ne lipsesc sau încă nu le avem, în special pe domeniul de reglementare a activităților și proceselor în domeniul culturii. De aceea, noi suntem deschiși să învățăm, suntem deschiși să preluăm acele experiențe și, într-adevăr, să venim cu o abordare clară și coerentă asupra dezvoltării domeniului culturii. Nu mai vorbesc aici de elementul de descentralizare și de ceea ce se întâmplă în regiuni și faptul că acest proces de descentralizare cumva a rupt legătura sau s-a rupt o anumită legătură pe care o aveam cu procesele din teritoriu, dar noi sper foarte mult ca prin alte instrumente și nu instrumente doar de subordonare să putem ajuta colegii din teritoriu, inclusiv sub aspectul de formare continuă, inclusiv sub aspectul de reglementare de activități, inclusiv sub aspectul de dezvoltare a capacităților acestora. De aceea suntem deschiși, credem că cea mai bună investiție ar fi investiția în resursa umană, în resursa în special orientată spre dezvoltare și spre atingerea unor obiective mai clare. Iar aici, această experiență pe care putem să o preluăm este una extraordinară din punctul nostru de vedere. Mulțumesc foarte mult! Am adresat o întrebare și în chat, în cazul în care se întrerupe
din păcate internetul variază. Era vorba despre strategia culturală. Ați avut o strategie care, mă rog, teoretic și practic s-a încheiat ca durată. Și întrebarea era, da, cum ați reușit sau în ce măsură ați reușit să o implementați, dacă lucrați la următoarea și punem acesta în contextul României, în care tot așa este pregătită o strategie la nivel să poată cuprinde inclusiv o politică publică de acest tip, de abordarea statutului artistului și dacă sunt sorți de izbândă, acum nu știu dacă vreți să răspundeți la asta, de a aplica această strategie la nivel național. Da, mersi mult. Ce ține de partea de strategie, da, a fost acea strategie până în anul 2020 și a fost și un raport de implementare a strategiei. Din păcate, ca și multe alte strategii care cumva au și lipsa unui suport financiar, dar și în special a instrumentelor de implementare, cumva de multe ori duce la o anumită, hai să zic, slabă implementare. Trebuie să recunoaștem că în calitatea noastră de Minister al Culturii, noi avem foarte puține instrumente de implementare a unor politici, așa cum există în anumite țări. Spre exemplu, anumite procese încă de implementare noi încă le avem în minister și lucrul ăsta este un element de reformă a administrației publice centrale. Ce ține de noua strategie, cum am spus, acest domeniu al statutului artistului este un domeniu care este prezent și în programul de activitate a guvernului, dar și în programul de guvernare, respectiv în viitoarea strategie pe care sper foarte mult să demarăm procesul asupra elaborării acesteia. Acest element trebuie să fie unul determinant. Și aici, cum spuneam, trebuie să privim per ansamblu, ca spirală a tot ceea ce reprezintă strategia de dezvoltare, să avem o abordare a strategiei care să includă, pe de o parte, toate procesele culturale care se întâmplă, pe de altă parte, resursa umană pe care o avem și trebuie să o punem la dispoziție, respectiv. Aș aprecia foarte mult experiența doamnei Croitor, în special pe partea de strategie și poate că ar fi bine să revenim și la o discuție mai targetată pe o asistență pentru elaborarea și strategiei la Chișinău, pentru că ceea ce ține de experiență, eu foarte mult am chiar și în calitatea pe care am avut-o și o am foarte mult, mă inspir din activitățile pe care dumneavoastră le face și toate analizele pe care le face pe procesele culturale, pe consum, pe experiențe, pe statistici și așa mai departe. Ceea ce în Republica Moldova, din păcate, noi nu prea le avem. Și aici mă refer la lipsa acelor instrumente de implementare care, din păcate, nu le avem. Ori, dacă este să mă refer la un proces corect de elaborare a unei strategii, da, este un proces de consultare normal, firesc, dar este și un proces de analiză, nu doar din perspectiva existenței sau situației pe care o avem, dar și din perspectiva domeniului de cercetare. Iertați-mă, Andrei, dacă sunteți interesați, noi vă putem chema să ne fiți alături în procesul de elaborare, să vedeți și metodologic și tehnic cum facem, fiindcă e multă pregătire tehnică de desubt, mai ales în situații în care nu există date de inventariere. Și vorbesc nu numai de infrastructură, vorbesc de date serioase de inventariere a sectoarelor. Și ne-am apucat de asta, asta e o muncă destul de mare. Ne-a luat, deja suntem după 6 luni de analiză și am obținut 800 de pagini de analiză de date, dar și de focus grupuri, adică facem și cantitativ și calitativ, ca să nu greșim ceva. Și când nu s-a făcut niciodată o astfel de excursie în conținutul culturii unei țări, e o nebunie. Adică, dar măcar să vedeți
ca să nu faceți alte greșeli, dar pe astea să nu le faceți. Glumesc acum, pentru că Moldova are avantajul de a fi mult mai flexibilă și uneori mult mai deschisă decât România în privința culturii. Exact, exact la elementul ăsta mă refeream și atunci când spuneam de această viziune. Viziunea trebuie să fie cumva rezultatul unor analize, unor cercetări, unor documentări și mă bucură că este prezent cu noi și domnul Vakulovski, dacă nu greșesc, din partea unei instituții de cercetare. Eu foarte mult contez pe experiența acestor persoane care au, pe de o parte, și capacitatea de a analiza din perspectiva politicilor publice, dar și, cel mai important, din perspectiva chestionării, documentării, surprinderii elementului de critic care există, pentru că de foarte multe ori noi ne orientăm politicile pe anumite, hai să zic, elemente macro și mai puțin ne focusăm pe anumite elemente care țin de substanța problemei. Și aici, doamna Carmen, chiar o să vă mulțumesc pentru invitația care ați lansat-o. Sper foarte mult ca să ne putem conjuga eforturile și să avem o abordare. Eu cred că în perspectiva Uniunii Europene noi ar fi bine deja să vorbim despre anumite elemente deja comune și cumva să ne poziționăm mai aproape vis-a-vis de anumite procese culturale sau de anumite activități sau priorități culturale. Pentru că vorbim de un spațiu comun și vorbim de valori spre care tindem europene comune și statutul artistului sau activitățile de susținere a dezvoltării artiștilor sunt unice și la nivel european. Sigur că în baza unui specific local, unei situații, status quo local, dar general vorbind, avem aceleași abordări și aceleași viziuni. Mulțumim, domnule Chistol. O să preiau de la Oana prezentarea. Sper că la mine se aude puțin mai bine. O să-l invit pe următorul specialist, domnul Dorin Vakulovski, despre care tocmai ați pomenit, expert în problemele pieței muncii și politicilor sociale. Domnul Vakulovski este doctor în științe economice și expert în cadrul Institutului de Dezvoltare și Inițiative Sociale Viitorul, înființat în 1993 în Republica Moldova, deci iată are o oarecare expertiză deja cu care vă poate sprijini. L-am invitat pe domnul Vakulovski pentru o contextualizare a unui posibil statut al artistului în cadrul legislației actuale a muncii din Republica Moldova. Domnule Dorin Vakulovski, aveți cuvântul. Vă mulțumesc mult! Bună ziua tuturor! Vreau să mai adaug aici că nu sunt doar expert în cadrul Institutului EDIS Viitorul, dar mai sunt și cadru didactic în cadrul Academiei de Studii Economice, unde eu țin mai multe cursuri în domeniul economic, dar și sociologic. Și din punctul ăsta de vedere, încerc să prezint o poziție proprie vis-a-vis de această problemă. Vedeți că mărturisesc, eu nu sunt din domeniul culturii și încerc ca o persoană din afara culturii să interpreteze acest lucru. Deci, din punct de vedere economic sau sociologic, dacă noi analizăm viața, activitatea spirituală, fiindcă noi vorbim în cazul de față despre activitatea de creație ca o activitate spirituală, componentă a vieții sociale, ea de fiecare dată corelează cu activitatea economică. Trebuie de făcut distinție dintre activitatea economică și cea spirituală, deoarece se manifestă în mod diferit. Da, recunosc și activitatea spirituală și activitatea economică generează valoare, fiindcă omul își formulează anumite nevoi spirituale și economice. Dar vedeți că sunt diverse faze ale dezvoltării, eu știu, a unei etape a statului când prevalează nevoile spirituale în detrimentul, n-aș spune că în detrimentul, pur și simplu are loc un proces de satisfacție a nevoilor economice și de ce prevalează, iată, aceste
o creștere a cererii față de activitățile spirituale, față de serviciile sociale și așa mai departe, sau invers, când populația este mai mult axată pe nevoi materiale, nu știu, alimentație, produse nealimentare și așa mai departe, și atunci activitatea spirituală parcă rămâne în umbră și persoanele care sunt preocupate în activitatea de creație sunt într-un fel neglijate. Iată, drept exemplu, anii 90, atunci când persoanele care activau în activitatea de creație, aceiași scriitori, poeți, muzicieni, artiști, eu știu, plastici sau cineași și așa mai departe, erau parcă ignorați, parcă s-au uitat de ei. Și din punctul ăsta de vedere apare elementul de vulnerabilitate. Asta e primul moment la care eu am vrut să atrag atenția. Al doilea moment. Dacă noi vorbim despre activitatea spirituală sau produsul activității spirituale, noi vorbim despre ce? Despre niște bunuri publice. Bunuri publice care diferă de așa numitele bunuri private, care pot fi comercializate și așa mai departe. Economiștii, în cazul de față, vorbesc despre cele două proprietăți de non-rivalitate și non-excludere. Nu intru în teorie, că nu suntem la lecție, dar dacă doriți, vă explic. Respectiv, lucrul ăsta conduce și la o diferențiere a mecanismului de finanțare a producerii acestor produse spirituale și așa mai departe. Vedeți că deseori se întâmplă că unele produse, obiecte, eu știu, cărți, poezii și așa mai departe, având o valoare spirituală extrem de mare, nu au cerere. Asta nu înseamnă că acel lucrător, acel poet, acel scriitor care a elaborat acest produs nu este competitiv. El este competitiv, dar competiția este un element al relațiilor economice interumane. Iată, Vincent van Gogh și-a elaborat toată opera lui de creație, nevânzând niciun tablou de parcursul vieții. Acum un tablou de Vincent van Gogh costă cât costă, știți. Vă duceți la acțiune, la licitațiile astea de mari. E foarte frumos că peste granițe și peste kilometri distanță avem un discurs absolut similar. Eu le spun studenților, fiți foarte atenți cum umblați cu termenii din economie, pentru că bunurile și serviciile culturale sunt achiziționate în primul rând pentru valoarea lor simbolică, nu pentru valoarea lor materială care urmează în timp sau postum. Foarte corect, foarte corect. Sunt perfect de acord cu noastră. Dar vedeți, din punctul ăsta de vedere, activitatea spirituală, în cazul de față, se confruntă cu anumite vulnerabilități. Ori, cine este garantul de depășire a acestor vulnerabilități? Este statul. Nu numai statul. Trebuie să existe și alți actori sociali. Eu aș spune în cazul de față sunt așa numită societate civilă, asociațiile de creație, fie Uniunea Scriitorilor, fie Uniunea Artiștilor Plastici, fie Uniunea Cineaștilor, nu și așa mai departe, care de asemenea trebuie să se implice în depășirea vulnerabilităților. Noi nu putem în cazul de față să spunem că dacă utilizăm legea salarizării sau legea protecției muncii, noi aplicând-o deodată am rezolvat problema purtătorilor activităților spirituale. Aici trebuie o altă abordare. Dacă noi facem referință la Republica Moldova, da, noi avem și legea, dacă noi vorbim, antreprenoriat, avem, fiindcă noi am intrat în economie de piață, avem și legea salarizării, avem și codul muncii, avem și legea culturii, avem și legea care reglementează. Aveți legea de sistem a culturii, vă felicit că noi n-avem. Da, există o lege și a fost aprobată, pare-mi să în anii 90-99, dacă... Splendid. Vă invidiez. Dar bine, 99, asta a fost un context istoric. Noi suntem în 22, noi trebuie într-un fel să mai adaptăm și la noile condiții.
Dacă noi deoarece noi vorbim în cazul de față de statutul artistului, de creație, statutul omului de creație, în cazul de față, noi trebuie să vedem ce reglementează activitatea lui, valoarea pe care el o generează, remunerarea lui, protecția socială. Vedeți câte probleme aici apar și așa mai departe. Alt aspect, dacă vorbim în general despre activitatea culturală sau activitatea spirituală, vreau să spun că ea este foarte vastă. Noi, forme de manifestare, putem găsi foarte multe și mai apare încă așa un subtext. Vedeți că este foarte greu de deosebit unde este activitatea de creație și unde este activitatea economică. Uitați-vă, luăm un meșter popular. El ceva acolo produce, niște ulcioare sau alte produse, oale și așa mai departe. Asta e activitatea de antreprenoriat sau activitatea de creație? Foarte greu de spus. Trebuiesc, într-adevăr, aici specialiști, oameni competenți care pot, într-adevăr, lua o decizie responsabilă pentru a acorda persoanei date respectivul statut. De ce eu pun accentul nu numai pe reglementare din partea statului, dar și pe reglementarea asociațiilor, deci componente societății civile care trebuie numai decât să se implice. Fiindcă dacă noi vorbim despre activitate de creație în condițiile economiei de piață, ea nu numai decât să se reglementeze în baza confruntării cererii și oferte și așa mai departe. Fiindcă deseori cererea și oferta nu evoluează corect valoarea expusă de către acest om de creație. Din punctul ăsta de vedere, dacă vin cu o inițiativă concretă, analizând codul muncii, da, noi vedem acolo despre activitatea raportului de muncă din diverse domenii, și știință, și educație, și inovație, și anumite categorii de persoane. Despre cultură și oameni de creație acolo nu este. În același timp, dacă fac referință la legea omului de creație și asociațiilor de creație, tot este o lege care nu este prea concretă. Ea tot vrea să facă referință la lege salarizării și așa mai departe. De aici eu vin cu propunere de a introduce în codul muncii un capitol separat, tot așa cum există pentru activitate de educație și activitate culturală, pentru activitatea omului de creație. În cazul de față, unde se reglementează nu numai raporturile de muncă, dar și anumite responsabilități și elemente de protecție socială. În cazul de față, legea să fie mult mai explicită pentru oamenii de creație, pentru activitatea oamenilor de creație. Dacă sunt careva întrebări, eu pot continua. E foarte interesantă discuția și o să vă invit într-o dezbatere pe care o să o organizăm la București în toamnă, însă că acum în toiul tineretul este amețit. Recent am venit de la București, dacă știam. Da. Ce probabil descălcim împreună și îmi pare bine că o facem concomitent, este să încercăm să punem puțină rațiune în acest act cultural în care funcționează, pe de o parte, creatorii, pentru că trebuie să recunoaștem cele 6 funcții ale culturii trebuie activate la nivelul întregului sistem, nu numai pe anumite segmente, respectiv creativitatea, funcția de educație care e obligatorie, că de-aia sprijină statul când sprijină, când nu poate, funcția asta de normare și de acumulare de plus valoare socială și spirituală
în sistemul respectiv și neapărat prezervare, promovare și uneori dă și ajutor statul pe lanțul de difuzare al anumitor produse și bunuri și servicii culturale. E o întreagă, e o hartă, e o cartografiere care trebuie făcută întotdeauna cu grijă, pentru că, așa cum bine ați spus la un moment dat, ne confruntăm cu un domeniu care nu are cerere a priori. Omul nu are dorință de cunoaștere sau de cultură decât dacă știe despre ce e vorba. Dacă nu trăiește, bine mersi, într-un spațiu în care din când în când se distrează și nu știe dacă e cultură sau divertisment 100%. Nevoia de cultură se păcălește, se învață, este un domeniu care e autogenerativ în momentul în care omul e cultivat și degenerativ când omul nu are niciun fel de coduri de înțelegere pentru cultură sau pentru formele de artă. Aceste teorii, iertați-mă, aceste teorii trebuie să le explicăm atât creatorilor cât și publicului ca să își stimuleze dorința. Vă rog. Eu am vrut să spun că foarte bine ați făcut distincție dintre cultură și divertisment. Ne străduim. Avem o problemă mare în România. Deseori aceste lucruri foarte mult corelează. Zdup și Zdop au luat un loc destul de bun la Eurovision. Asta e divertisment sau cultură? Ei sunt purtători de cultură sau de divertisment? Complicată discuție, pentru că nimeni nu vrea să se califice la divertisment, deși el poate fi de bună calitate. Eu le explic că secretul înțelegerii stă în actul de consum. Dacă mi-a adus o plusvaloare spirituală din categoria acelora pe care le știm, e cultură. Dacă nu, e doar divertisment. Sau alt exemplu, cu Bob Dylan, care a refuzat premiul Nobel pentru literatură. De ce oare? El a obținut recunoaștere tuturor, dar el, iată... A știut în ce categorie se află. E o discuție lungă și foarte delicată și uneori artiștii și chiar creatori serioși se simt jigniți că de ce nu facem că trebuie să facem divertisment, că oamenii cer divertisment. E adevărat, oamenii cer divertisment pentru că e o decompensare psihologică personală, dar cultură cer oamenii. Da, aș vrea chiar să remarc că într-adevăr e interesantă această distinție și depinde până la urmă și de valoarea pe care fiecare o dă divertismentului. Dacă eu consider că divertismentul meu este unul cultural, atunci putem discuta de o ridicare a ștachetei sau nu. Exact ce discutam și noi, Carmen, anterior, privind divertisment versus cultură. Și ce a zis și domnul Vakulovski de Bob Dylan, cred că și chiar recent am urmărit un documentar privitor la el și cred că la început toată lumea, inclusiv el, cum cred că se gândea că va intra în istoria muzicii. Deci, într-adevăr, e o discuție delicată și trebuie să fim precauți când împărțim divertisment. Ce am putea să facem este să avem grijă să activăm instanțele critice creative, pentru că noi nu putem fi propriile repere pentru gusturile noastre. Trebuie să se activeze critica creativă care să spună, da, e un act de calitate pentru că aduce sau se referă la mituri fundamentale, valori fundamentale umane. Dacă e doar o distracție decompensatorie, e frumos, dar... Dacă îmi permiteți, eu încă o paranteză aici, aș deschide referitoare la educație culturală. Vedeți că ca să fie consumator de cultură și nu de divertisment, trebuie să ai o anumită pregătire pentru această cultură. Dar cum să obții această pregătire? Prin educație culturală. La unde? La școală. Sau nu numai decât la școală și așa mai departe. Vedeți? Și aici ajungem noi la acele valori culturale care trebuie promovate și dezvoltate în continuare. V-am scris o adresă de mail în chat pe www.cultura.data. Domnul Vakulovski, dacă vă interesează, noi facem studii de consum cultural și explicăm și mecanismele unui consum cultural în România la nivel național.
dacă aveți curiozitatea să aruncați un ochi, pentru că e foarte limpede că vorbim Eu nu numai deja, română împreună, dar vorbim chiar și aceeași limbă culturală. deja mi-am notat-o și la prima ocazie vă contactez. Eu mă bucur foarte mult că deja se creează grupuri de lucru cu ocazia acestor conferințe și cred că în felul ăsta ajutăm mai mult să atingem scopul proiectului nostru. Și pentru că am vorbit de statutul artistului din România și statutul artistului din Republica Moldova și pentru că la fiecare dintre ele mai e de lucru, o să o invit mai departe pe Corina Andrei, care a făcut un foarte generos studiu calitativ cu privire la bunele practici de politici publice în domeniul cultural din 5 țări europene. Sper că nu greșesc: Franța, Germania, Marea Britanie, Slovacia și Danemarca. Să vedem cum se descurcă și alții la acest capitol. Studiul a fost elaborat în 2018 în cadrul proiectului Cultura Alternativă, cofinanțat de Fondul Social European prin programul operațional Capacitate Administrativă 2014-2020, care a avut ca scop pregătirea unei propuneri de politică publică privind statutul artistului în România. Corina Andrei este sociolog, doctor în științe politice și expert în proiecte diverse cu finanțare europeană în domeniul educațional și social. Doamna Andrei, vă rog. Bună ziua, vă mulțumesc foarte mult pentru invitație. Pentru mine este așa o gură de aer proaspăt. Eu sunt în concediu de maternitate pentru bebe numărul 2 și e wow să particip la așa o discuție interesantă și să-mi aduc aminte de momentele petrecute cu colegele mele de la Flower Power. Eu am participat la acest proiect doar timp de 4 luni, însă am rămas pe partea de sustenabilitate mult timp, se vede și după 4 ani că încă discutăm despre această problemă, statutul artistului, care, mă rog, pentru moment eu fiind sociolog, am văzut-o ca ceva punctual și am încercat să o analizez din perspectiva mea, după ce am dat seama că este ceva extrem, extrem de complicat și toate discuțiile avute cu experți în domeniul culturii au fost mai mult decât interesante și provocatoare totodată. O să vă vorbesc puțin despre studiu. În general, el a fost construit pe 2 părți. A fost o parte cantitativă de care s-a ocupat o colegă de-a mea, care a presupus administrarea unui număr destul de generos de chestionare artiștilor din România pentru a vedea care este percepția lor asupra modului cum sunt tratați de stat principal și asupra beneficiilor pe care le au. Iar în paralel eu am făcut acest studiu calitativ care a presupus o analiză de documente, strategii, politici la nivelul celor 5 state europene care nu au fost alese aleator. Le-am ales împreună cu colegele mele, ni s-au părut nouă mai relevante, am încercat să vedem și asemănări privind modelele politice. Când o să trec acum prin studiu, o să vă explic de ce aceste state și nu altele. Și, sigur, partea interesantă și care cred că aceasta este interesantă pentru dumneavoastră, pentru că eu nu fiind mai mult expert pe partea educațională și pe drepturile copiilor, în asta m-am specializat în ultimii 4 ani, este partea de interviuri. Mă gândesc că am luat interviuri cu experți în domeniul culturii, apropo de ce spunea doamna Croitoru, că nu neapărat artiștii trebuie întrebați, nu trebuie doar ei singuri să-și dea cu părerea în ceea ce privește partea de legislație în domeniul culturii, dar și cu artiști. Și sigur că perspectivele au fost un pic diferite, chiar pe aceea vorbind de aceeași țară. Aceasta este partea mai interesantă a studiului. Ce vreau să spun este că are niște limite. În primul rând a fost făcut în 4 luni pe un proiect european. Am fost eu sociolog care, deși am avut tot sprijinul colegelor mele, nu sunt un expert în domeniul culturii, chiar dacă mi este foarte drag toată partea aceasta și mă consider eu un consumator de cultură, poate chiar elitist dintr-un anumit punct, dacă mă compar cu prietenii mei. Însă, cu adevărat, nu am avut suficient timp cât să iau suficiente interviuri. Pe partea de politici le-am analizat strict din punct de vedere sociologic, nu am intrat în niște detalii care poate ar fi trebuit să le introduc. Studiul este de acum 4 ani, deci cu siguranță s-au mai schimbat niște lucruri și sunt ferm convinsă la modul cum au evoluat
tot sectorul cultural în cei 2 ani de pandemie, nu știu câte îmbunătățiri s-au făcut, dar am văzut cât de grav a fost afectat și trebuie să recunoaștem că eu, nefiind din domeniu, am văzut foarte clar că a fost la limita, ultima prioritate din toate prioritățile în ceea ce privește sprijin din partea statului. Din păcate nu a fost o prioritate, au fost alte sectoare mult prioritizate. O să pun acum pe chat link-ul dați aici, îl găsiți tot studiu și o să încerc să dau screen share, sper să-mi iasă. O să trecem repede, nu vreau să vă țin mult, studiul are 136 de pagini. Nu cred că stă nimeni să-l ieftin, suntem obișnuiți să citim noi la... Da, sper că noi citim, nu ne jucăm. Dacă dumneavoastră faceți așa studii complexe cu 800 de pagini, al meu e acolo micuț. Doar că v-am zis partea interesantă, cred că citatele o să vi se pară mai interesant de analizat, zic eu. Încerc acum să dau screen share să văd dacă și... Vă mulțumesc foarte mult și îmi cer scuze că, din păcate, mă reclamă postura în alte locuri. Dar vă doresc mult succes și încă o dată mulțumesc Oanei Năsui și felicitări. Doamna Carmen, eu am să revin deja suplimentar să avem o discuție pe... Cu mare bucurie. Mersi foarte mult. Și mersi mult că, iată, în cadrul acestei platforme, noi deja creăm punți. Corect. Sunt facilitatorilor, felicitări. Da. Mulțumim foarte mult. Uitați, vă las pe chat și adresa mea de e-mail, în cazul în care, nu știu, sunt întrebări sau pot să vă trimit mai multe detalii despre intervievat, nu știu. Vă las aici adresa mea personală de e-mail. Nu mai am. Mulțumim. Și dacă vor fi am și descarcat întrebări... studiul, abia aștept să vă invit la o discuție. La institut. Mulțumim. Cu mare drag. Cu mare drag. Așa. O să fac o mică prezentare a cuprinsului, așa ca să știți cam ce... Pe lângă partea de... Primul capitol include partea de conceptualizare. Am luat cât am putut, pe de-o parte, conceptele de politică publică, lege și lucruri care țin de partea instituțională, pe de altă parte, drepturi de autor, statut al artistului, cum le definim noi în legislație, cum le definim în literatura de specialitate. Pentru că apoi să trec prin fiecare dintre statele alese și să încerc să trec în revistă politicile culturale și statutul artistului în ceea ce privește legislația, legând foarte mult de sistemul politic. Este foarte important sistemul politic. A fost o intuiție a mea de când mi s-a spus să fac de când mi s-a propus să fac acest studiu. Contează foarte mult dacă statul este centralizat sau descentralizat, contează foarte mult cât de puternic este guvernul în statul respectiv, care este poziția Ministerului Culturii și în funcție de aceasta și de, să zic, orientarea politică a statului, și artiștii au mai mult sau mai puțin anumite beneficii sau se bucură de anumite drepturi, nu știu, în plus, au alte oportunități. După ce am făcut aceste studii de caz, am trecut un pic și prin România, era o dezbatere care am înțeles că continuă legată de statutul artistului. Am prezentat succint ce se întâmplă la noi în țară, pentru că v-am zis, în paralel, colega mea făcea un studiu cantitativ care mergea pe această problematică și a intrat mai mult în problema din statutul artistului în România. Iar apoi, capitolul 8 a fost abordarea aceea calitativă, unde am încercat pe fiecare element al interviului aplicat experților în domeniul culturii și artiștilor, să văd care sunt puncte tari, puncte slabe la nivelul țărilor respective, să văd cum se raportează ei, exact ce discutați mai devreme legat de modul cum se raportează populația la cultură, cum se simt ei, care am mers foarte mult pe ideea de percepție. M-a interesat mult cum percep experții cu care am vorbit, modul cum este văzut artistul, dacă statutul pe care îl au li se pare corect, unde ar trebui îmbunătățiri.
tocmai pentru a vedea la final și a putea face o listă minimală de recomandări care să zicem că s-ar potrivi ulterior și României. Partea de concluzii și recomandări. Având în vedere că aveți acces la studiu, nu o să trec foarte mult prin partea aceasta de, v-am zis, are 136 de pagini, prin partea de documentare a studiului, pentru că sunt informații la care avem acces. Eu pur și simplu am încercat să le redau cât mai clar și să-mi iau părți care mi s-au părut interesante pentru situația din România în momentul respectiv. Ce pot să spun este că am încercat să găsesc așa câte un moto la fiecare țară. În general, persoanele cu care am discutat din Franța au o abordare ceva mai socială legată de artist. Artistul în Franța are destul de cele mai multe drepturi dintre artiștii din țările pe care le-am analizat. Au acel concept de intermitent du spectacol, care am înțeles că l-au mai susținut până undeva în 2021. Nu știu dacă și în acest moment artiștii spectacolului din Franța se bucură de acel ajutor social, ajutor de șomaj, în cazul în care lucrează minim 507 ore pe an. Și atunci când am discutat în 2018 cu experți, exista o discuție legată de cât de mult oferă artiștii statului francez ca să ia înapoi aceste ajutoare. Aceste, șomaj și asigurări și toate lucrurile de care se bucură ei, dar ca și o concluzie generală, Franța este cea care are cele mai multe politici care vin în sprijinul artistului, dacă ne uităm pur și simplu din perspectivă socială. Sigur, Franța am ales-o nu numai pentru moștenirea ei culturală, dar și pentru faptul că este sistem semiprezidențial și seamănă oarecum cu România și de-a lungul istoriei ne-am comparat și a fost un fel de model wannabe, să zic așa, pentru noi. În ceea ce privește Germania, la fel ca și Franța, au și ei au, de exemplu, o asigurare de sănătate mai ieftină pentru artiști. În Germania, ce mi-a plăcut și mi s-a părut interesant și cred că se poate aplica chiar într-o țară centralizată, este că, având un sistem decentralizat, landurile, municipalitățile, orașele sunt cele care se ocupă de partea culturală. Pur și simplu trendul este stabilit la nivel central, însă la nivel local se iau foarte multe decizii în ceea ce privește cultura. Și acest lucru le face să intre așa într-o mică competiție la nivel local, ceea ce ajută artistul, pentru că fiecare, în funcție de municipalitatea, orașul, landul de care aparține, poate să primească diverse beneficii, sunt susținuți, ei au o mare... M-a impresionat pentru că am vorbit cu un muzician din Germania care mi-a spus vehement că cel mai bine ca muzician este să locuiești în Germania, deci a fost convins de acest lucru. Marea Britanie, următorul stat pe care l-am ales, în momentul respectiv încă mai făcea parte din Uniunea Europeană. Ni s-a permis de către colegii de la monitorizare să-l includem în studiu, chiar dacă ulterior a fost aplicat termenul Brexit. Marea Britanie este model libertarian, unde statul intervine foarte puțin în sprijinul artistului, însă caută tot felul de pârghii, să implice companii, să implice asociații neguvernamentale, are diverse platforme care să susțină artiștii, să-și găsească locuri de muncă și să facă proiecte chiar pe perioadă determinată. În ceea ce privește Marea Britanie, fiind vorba având acest sistem puternic descentralizat, în Scoția se întâmplă un lucru, în Wales un alt lucru, în Anglia la fel, deci ele sunt foarte diferite, trebuie analizate separat, însă ca și model, dacă îl vedem pe ansamblu, este moștenirea liberală a Marii Britanii, fiecare se descurcă cum poate, dar cu toate acestea te ajut să ai oportunități, ceea ce este foarte important.
Slovacia, în momentul în care am ales-o, avea la fel o dezbatere foarte pregnantă pe partea de statutul artistului, fiind din vechiul bloc de state comuniste, la fel, mi s-a părut un model de bună practică, pentru că sunt cu niște pași puțin mai avansați decât noi și au o politică de drepturi de autor foarte bine pusă la punct. Din păcate, în Slovacia n-am putut să iau legătura și nu mi s-a răspuns la rugămintea de a-mi da un interviu. Doar un singur expert, care chiar este domnul Pavol Kral, expert pe problematica statutului artistului, care este unul dintre cei mai importanți experți. Cu dânsul am reușit să schimb niște e-mail-uri și mi-a trimis foarte multe materiale din care am reușit eu să compilez ceva, însă din Slovacia, din păcate, n-am avut cine să discut efectiv cu ceilalți experți și artiști. Am avut discuții telefonice, discuții pe Skype, pe WhatsApp. Am avut și deși interviul trebuia să dureze jumătate de oră, cu majoritatea, nu știu dacă am avut în care să vorbesc mai puțin de 2 ore. Deci au fost niște discuții care, sigur, mi s-au oferit mult mai multe detalii decât visam eu că o să ajung să cunosc atâtea lucruri despre respectivul sistem. Danemarca este aleasă pentru modelul nordic, sigur. Partea interesantă este că acolo artiștii sunt văzuți ca niște oameni cu profesiile lor de sine stătătoare. Nu există diferențieri, nu se simt excluși în niciun fel, au aceleași responsabilități și drepturi pe care le au și alte persoane din alte profesii. Persoanele cu care am vorbit din Danemarca mi-au spus că este ceva pe care pe ei avantajează, nu se simt în afara sistemului. Sistemul i-a integrat foarte bine. Acesta este modelul nordic de stat centralizat, în care lucrurile sunt foarte bine puse la punct. Mi-a fost destul de greu să scot puncte slabe de la experții cu care am discutat. Acum vă voi arăta un tabel pe care l-am făcut ca să simplifice un pic, să simplifice toată discuția, pentru că erau foarte multe informații și cel mai ușor este să le sistematizăm. Criteriile pe care le-am folosit pentru construcția analizei comparative, cum v-am zis, am introdus importanța sistemului politic, faptul că există un regulament, o strategie, o lege privind statutul artistului, ce legislație specifică au, pentru că, sigur, dacă am vorbit cu un actor, s-a referit foarte mult la obrazul actorilor. Dacă am vorbit cu un muzician, am vorbit despre muzicieni și tot așa. Accesul la fonduri, măsuri fiscale, legislație specifică, și majoritatea au legislație specifică. Vorbesc foarte clar, se discuta mai devreme despre sectoarele culturale. Lucrurile sunt destul de clare. Fiecare sector cultural are definite partea de strategii, de legislație, reguli de protecție socială, sistem de impozitare. V-am zis, studiul e destul de complex. Am încercat să ating cât de mult am putut, ca ulterior să putem să facem niște recomandări. Am folosit interviurile semi-structurate, de aceea am ajuns să pot să aud de la oameni multe povești. Nu m-am interesat să-mi bifeze niște răspunsuri. Și oricum, persoanele cu care am discutat au fost implicate destul de personal în discuție. Nu a fost ceva care vorbeau doar ca expertiză. Era clar că tot ce ține de statutul artistului le afectau direct. Acesta este tabelul despre care vă spuneam. Deci avem sisteme: Republica semiprezidențială, parlamentară, monarhia constituțională la Regatul Unit, Republică parlamentară și monarhie constituțională în Danemarca. V-am zis, din punctul meu de vedere, influențează oarecum modul cum se raportează la artist. Modelul cultural, sigur că are legătură și cu modelul politic,
În Franța este centralizat, în Germania descentralizat, în Regatul Unit este descentralizat total, cu multă autonomie pentru regiuni. În Slovacia este hibrid. Avem pe de-o parte centralizată, care ține de Ministerul Culturii, toate fondurile, eventual și fonduri europene care trec pe acolo, dar încearcă foarte mult să transmită din responsabilități și regiunilor. Și, sigur, în Danemarca este modelul nordic centralizat, puternic centralizat. Au scheme de securitate în Germania și în Germania și în Franța. În Franța din 1977, în Germania din 1981, în Marea Britanie nu are la nivelul țării. Iar în dezbatere publică se afla în Slovacia și, cum am spus, în Danemarca nu ar avea relevanță o astfel de lege specifică, deoarece este încadrat foarte bine în legislația pentru toate profesiilor. Toți au niște măsuri fiscale, legi specifice. În Germania nu am găsit, însă v-am spus că în Franța este partea de artiștii spectacolului, cei care pot să lucreze să aibă contracte determinate de 507 ore și așa atunci primesc și ajutor de șomaj. Iar în Marea Britanie există foarte multe programe speciale pentru a-și găsi proiecte, pentru angajări, vin foarte mult în sprijinul artiștilor. Protecție socială există doar în Franța și în Germania, la momentul respectiv, în celelalte state încă nu. Acum, cum am spus, tot ce pot să zic, putem să luăm fiecare stat în parte, nu știu dacă mai este timp să mai fac acest lucru. Aș trece direct la concluzii, pentru că să vă arătăm practic ce am reușit prin studiul acesta și care au fost recomandările pe care le-am putut puncta pentru România. Însă vă recomand, dacă aveți timp, sunt în jur de 25-30 de pagini de mărturii ale artiștilor. Dacă veți putea la un moment dat să vă uitați, sunt interesante. Toți țin foarte mult cu țara respectivă, foarte greu au vrut să puncteze punctele slabe, au vrut să sublinieze punctele slabe. Există, știți cum e, în România întotdeauna avem tendința de a găsi mult minusurile pe care le avem în sistem, la politicieni. Aici și era vorba despre oameni în domeniul culturii care spuneau și subliniau și anumite aspecte negative. Părerea generală era una bună. Întotdeauna statul venea totuși în sprijinul societății. Toți experții mi-au explicat că e o tendință a statului de a cultiva populația, de a pune accent pe tot ce înseamnă cultură, de a face tot posibilul ca accesul la cultură să fie garantat. Deși biletele sunt scumpe, deși artiștii pentru creativitate au tarife diverse, deși viața artistului nu e chiar așa de ușoară, ei încearcă să găsească diverse pârghii pentru ca populația să aibă acces la cultură, ceea ce este foarte important și nu numai la cultură, ci și la fonduri. Pentru că important este să-și găsească proiecte, să poată să fie implicat în cât mai multe proiecte. Cu adevărat, pentru foarte mulți, mai ales în Franța și Germania, este extrem de facil și avantajos să lucreze la stat. Însă statul nu are locuri de muncă pentru toți artiștii și nu toți artiștii vor să lucreze la stat. Deci, ceea ce e foarte important, mă gândesc chiar și la domeniul educației, domeniul în care lucrez eu, ce important ar fi să existe, să fie o luptă așa pentru posturile de la stat. Avem aici mai multe concluzii și ca și recomandări,
mi se par relevante să definim statutul artistului în concordanță cu legislația în vigoare și conform unor criterii bine explicate. În Slovacia s-a făcut acest lucru pentru că s-a explicat foarte clar ce înseamnă de fapt artist și ce înseamnă artist independent. Înființarea unui organism care să ofere consultanță artiștilor pentru plătirea taxelor și impozitelor, pentru obținerea de fonduri și utilizarea bazelor de date cu locuri de muncă și oportunități pe partea de cultură. Am avut o discuție legată de taxe și impozite cu un expert din Germania, care mi-a spus că pentru artiști este un lucru foarte greu să stea să-și calculeze ei impozitele, să stea să vadă ce taxe au de plătit și de multe ori pierd termenele sau nu le calculează corect și atunci își pierd și anumite beneficii. Și e o regulă să primească acest sprijin de la cineva specializat, care are studii economice. Susținerea societății civile, sigur, ca să apere drepturile artiștilor. Avem și în Marea Britanie societatea civilă este foarte puternică și îi ajută, cum am spus, sunt multe asociații care sprijină artiștii să-și găsească locuri de muncă și să aibă proiecte. Deduceri fiscale pe toate domeniile și o taxă de valoare adăugată mai mică la operele de artă. În Franța există un TVA mai mic pe partea de artă. Deduceri fiscale pentru transport și echipamente, asigurări de șomaj și pentru contractele pe durată determinată, asigurare de sănătate minimală pentru artiști. M-am zis, asta este foarte considerat important pentru ei. Și administrația locală și regională mai implicată în proiectele culturale, în cazul României chiar și cu autonomie ceva mai mare, pentru că așa poate exista acea mini-competiție între municipalități, pe modelul Germaniei, și poate au un avânt mai mare de a participa la viața culturală a comunității. Una este să vorbim de societate, alta este să vorbim de comunitate. Întotdeauna comunitatea va avea mai multă forță, sunt un număr mai mic de oameni care se regăsesc decât societatea care, sigur, e contrapunct statului, să zic așa. Și, sigur, ulterior, noi am elaborat, în special Oana, că ea a fost principalul pion, acea politică publică privind statutul artistului, dar e o politică publică alternativă pe care am depus-o la Ministerul Culturii anul următor. Cam asta ar fi pe foarte scurt despre studiu. Mulțumim foarte mult, doamna Andrei. O să invit acum pe invitații noștri dacă au întrebări. Sunt sigură că atât domnul Vakulovski cât și domnul Chistol au surse de inspirație în acest studiu și îl pot folosi. Dacă există întrebări pe care să le adresați doamnei Andrei sau unii celorlalți, vă rog. Eu, în primul rând, aș mulțumi mult colegii pentru prezentare. Începusem să lecturez studiul un pic în weekend, pentru că știam că avem această ședință. Da, e o perspectivă, hai să spunem, exhaustivă asupra tot ceea ce reprezintă artistul, statutul artistului și, cum ziceam, sunt multe elemente care în special s-au cristalizat și în perioada de pandemie. Acel element al statutului artistului independent cumva au dat și anumite efecte negative, în special asupra tot ceea ce reprezintă elementul de suport din partea statului pentru acești artiști, ori neavând un job asigurat, neavând o activitate, hai să zic, asigurată, lucrul ăsta cumva s-a reflectat negativ asupra lor. De aceea eu chiar mă gândeam să scriu aici în chat, chiar aș considera foarte binevenit să avem și o dezbatere la Chișinău pe marginea studiului respectiv, pentru că, cum am spus, este o abordare
foarte clară dintr-o perspectivă și europeană, nu doar dintr-o perspectivă a socialului, dar și din perspectiva dezvoltării resursei umane și din perspectiva elementului economic, facilități, alte activități care sunt prezente în acest studiu. De aceea eu v-aș invita la Chișinău chiar să avem o dezbatere și o comunicare, inclusiv și pe platforma colegilor din Parlament, pentru că lucrăm și cu ei la acest element al definiției artistului, în special anumite comentarii care vin din partea societății civile se referă la statutul artistului independent, dar când ne uităm în partea legală, acest lucru nu este cumva reglementat juridic, nu are o acoperire juridică, nu are o acoperire socială sau sub altă formă. De aceea, o prezentare a acestei perspective asupra statutului artistului și asupra ceea ce reprezintă artistul în perioada actuală ar fi binevenită și, cum am spus, aș putea să avem această discuție și pe platforma Parlamentului, pentru că sunt și parlamentari care se interesează de subiectul ăsta și am putea să ridicăm ștafeta mult mai sus, ca, într-adevăr, și sub o unghi a comunicării între Parlament, Guvern, să putem identifica acele elemente care cumva ne unesc, ne definesc și ne pun pe un track de dezvoltare mai clar. Mulțumesc pentru invitație, domnule Chistol. Îmi cer scuze că trebuie să vă întrerup. Mr. Rosana, I'd like to ask you in the last minutes of your participation, and I'm sorry because maybe Simona informed you about our interesting discussion. I hope she did. Oana has a question for you. If you still have time to answer, please do. Îmi pare rău că v-am întrerupt, dar domnul Rosana trebuie să iasă și aș vrea să răspundă întrebării Oanei, pentru care se referă la statutul artistului și la o directivă europeană la care ei s-ar putea gândi legat de acest statut al artistului. Mulțumesc, Mirela. I think now I can also say a few words in Romanian. Grazie. No, I mean, I was indeed following the discussion with, thanks to Simona that was translating in the chat, in the bilateral chat. And I mean, I must say that I'm very much interested in knowing more about the study that Corina was presenting. So actually, I've put in the chat my email address. If Corina, you could share that publication. I mean, it's okay if it's in Romanian, not only for our Romanian members, which we do have, including Timișoara, Capital of Culture next year. But I mean, in general, it will be interesting for us also to see indeed how some member states are dealing with, in details, are dealing with the status of the artist. And I come directly to the question that Oana was asking me, the directive. I think that the word everybody has in mind and the word that everybody does not want to say loud in Brussels, because we know how much skeptical national governments tend to be when we speak of directives, because of course, I mean, they are less stringent than regulation, but still they fix up obligation of result, so to say, that then you transpose in your national legislation. So it's of course where we are aiming at. Probably we are not, I mean, not probably, from my conversations with the representative of the member states here in Brussels, we are not there yet. We're not there yet, but we are moving towards that direction. So the glass is half full. I see it half full rather than half empty, because indeed in the past 2 years, there has been a lot of political engagement with this topic, which we have never seen before. And that helps in advancing. First, we are waiting for the conclusion of an open method of coordination group. The open method of coordination is a safe space for the member states to coordinate their cultural policies, for independent experts from the member states to indeed benchmark national cultural policies. That will be the first result coming up in spring 2023. Then afterwards, in the years to come, we will see, that's at least my diagnosis, we will see
maybe a recommendation of the Council, which is non-binding. But then the ultimate goal is, of course, that of having minimum standards, minimum guidelines for all the member states of the EU, and beyond that, to implement in their national legislation. So it's I mean, the whole history of the European integration has been step by step. And I believe that also, I mean, there is already now the awareness that the situation of cultural workers can also be tackled at the European level. And the first step in spring 2023 will be this study on the working condition of artists by the Open Method of Coordination group. So again, experts from the member states. After that, the natural evolution is not to put that into a drawer, but to follow up on it. So with a position of the Council, with a position of the member states, it's in the nature of things, if the first policy document is not going to be a binding one. But yes, let's dream a bit and let's say that in a matter of years, what we want to see is a directive setting the very I mean, I'm not saying forcing member states to do anything, but setting the very minimum understanding of what cultural work is, who an artist is, what they do, what sort of protection at national level in the national legislation they should get, and what additional layers of protection they should get when they are mobile, when they move across Europe. Thank you very much. Again, this would be very important to happen. Of course, we are looking forward to Moldova to join the EU together with Ukraine and the Western Balkans. So then it will be not only a European status of the artists for a EU at 27, but a way more enlarged EU. And my email address I put in the chat is policy@culturalactioneurope.org. So whomever wants also to then follow up on this topic, it's very high priority for us and top of our radar. And we are always happy to follow up on working conditions. So thank you again for this opportunity also to engage with the Moldovan community, cultural community in this. Thank you for your answer and for participating to this conference. And I will switch to Romania now. Mulțumesc! Bye. Bye. Dacă aveți alte întrebări, vă rog să le formulați. Atât dumneavoastră cât și cei care ne ascultă talk-ul, chiar dacă el este înregistrat, puteți formula întrebări în comentarii, pentru că noi le vom adresa participanților și îi vom ruga să vă răspundă la ele. În cazul în care nu sunt întrebări, vă mulțumesc tuturor pentru participare. Și sper să ne vedem curând și chiar să formăm acele grupe de lucru despre care s-a vorbit, astfel încât atât România cât și Moldova să aibă un statut al artistului mai bine definit, măcar, dacă nu și legislativ, măcar formal, bine definit. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc foarte mult și ne revedem, sper că și la Chișinău. Cu mare drag! Mulțumim! Mulțumesc mult! Mulțumim! Seară frumoasă!